Salut! Suntem în Bruxelles, la noul sediu NATO, au acum un sediu nou. Aici sunt drapelurile celor 29 de țări care sunt membre NATO și în video ăsta, cumva aici înăuntru, pentru că afară e un pic frig, o să încerc să explic care e treaba cu NATO ăsta, ce rol are și de ce am fi noi curioși de chestiile astea. Dați la Bruxelles, filmez pentru NATO, dar de ce nu mă crezi? Îs la Bruxelles, nu filmez un clip mișto, dar nu-s cu nicio Anca, tu, nu mai fige, pe cuvântul meu, hai că te iubesc, pa! Tocmai am încheiat un tratat de pace cu iubita mea și cred că o să fie din nou pace pe pământ. NATO a fost înființat în 1949, la 4 ani după ce s-a terminat al doilea război mondial, de către Statele Unite ale Americii, Canada și țările vest-europene, pentru că și-o dat seama, bă, dacă ne mai certăm mult, poate să bum, grav. Așa că hai mai bine să ne liniștim, să ne punem la masă și certurile să le avem la discuții, nu prin războaie. Și așa că dacă voi, de când v-ați născut, n-ați prin niciun război, în mare parte e meritul NATO. Bucurați-vă de viață! Hello, my name is Mircea. Hi, mate. Yeah, we're at the back of the headquarters now, and this is where the real action takes place. Yes, for the real man. Exactly, and so you can get a massage in there. You can Yes. get your nails done if you want. Hi. This is the guy who cuts my hair, but he doesn't cut very much, as you can see. I guess you want to go every day. You go every... More or less. Yeah, Okay. yeah. He's a very rich man. That's even more important. Excuse me, I don't have any money. Yeah, it's all right. Don't worry. I'm poor. Okay. Okay. Can you tell him? No argent. No argent. I want something special to defend myself against the girls that are running. Yeah. Yeah. He had a problem with women chasing him. Whew. That's great. Look at that. I don't have any money. Paul is gonna pay to you. Thank you. Clădirea asta e imensă. Sunt peste 4.000 de oameni care muncesc aici și ghiciți ce? Omul care a managerat întreaga construcție este român și o să ne întâlnim cu el. Cum n-ai reușit? Salut Bogdan, eu sunt Mircea. Bună ziua, Bogdan Zoraie. Rolul meu este directorul biroului de proiect care a realizat clădirea în care suntem astăzi, construcția, toată partea de tehnologie care este și inclusiv... E mare. E foarte mare. A avut ceva treabă. Sunt 8.000 de kilometri de cabluri în clădire. Printre multe altele. Și mutarea din fostul sediu al NATO, care este peste drum, în direcția aceea, aici. Am mutat 4.200 de oameni, 29 de ambasade. Ok, e ceva. În 12 săptămâni. Am spart o singură lampă. Costul total al proiectului este 1,17 miliarde de euro. Ne-am mutat în final aproape cu un an mai târziu decât am planificat inițial, pentru că în timpul construcției am avut două dintre cele mai dificile ierni din memoria recentă în Belgia, un lucru rar, deși vremea se schimbă din 5 Acum e vreme bună aici. Acum E vreme bună, pentru că nu plouă. Au fost și echipe din România, au lucrat, de exemplu, la granitul care este instalat în Agora, la sistemele electrice, foarte mulți români care au lucrat la sisteme de IT, bineînțeles. De-a rămas fără muncitori în țară, dar e o criză gravă de muncitori, forța de muncă, ni s-a dus în străinătate și iată că la Bruxelles aici să construiască. Însă au realizat lucruri foarte bune. Au realizat, acum se vor întoarce în țară și lucrurile vor reveni la normal, o să găsiți foarte ușor muncitori. Ultima întrebare, Cristi, colegul meu, după cum probabil toată lumea știe, își construiește o casă foarte frumoasă, așa cochetă și are nevoie de niște materiale de construcție. Vreau să întreb dacă a mai rămas ceva de aici, orice bine primit, bucată de faianță, gresie, măcar. În primul rând n-a mai rămas nimic, în al doilea rând este proprietate publică, așa că nu se dă mai departe. Procedurile astea întotdeauna le respectăm. Deci să înțeleg că sunt și niște chestii pe desubt, niște tunele subterane, așa? Nu, e un singur tunel care este doar logistica, atât. Îmi să vin cu amant aici să mă vadă nimeni și să mă folosesc de tine. Bogdan, e mai dificil, sunt camere de la vedere peste tot. Da, uite, mă gândeam că aici o să se schimbe norocul. Acum să vedem cum arată un birou aici la NATO. Salut! Bună, Mircea! Îți mulțumesc că ne-ai primit. Bine. Eu sunt Mircea. Cristina, încântată. În caz că vă întrebați de ce am găsit fete drăguțe la NATO, e pentru că este româncă. Da. Ești româncă, felicitări. Aduce un plus. Sunt responsabil comunicare pe temele de mobilitate. Mobilitate. Deci orice acțiune care încurajează membrii NATO să folosească mijloace de transport ecologice. Okay. Ceea ce înseamnă transportul în comun. În România e destul de greu să-l convingi pe unul să lase mașina lui scumpă, ceva X5 pui mei și să-și iei bicicleta. Au realizat că se poate deplasa de fapt mult mai repede decât cu mașina. Și atunci au fost destul de entuziasmați. Chiar se întâmplă aici la NATO și datorită campaniei lui Cristina avem și o victimă, el este Sasha. Hello Sasha. Sasha, how did you came here today to work? Today by metro.
Okay. Why? Because I sold my car. You don't need a car in Brussels. What kind of car did you have? Mercedes. Mercedes. What year? A lot big of money. Lot of money, right? No. No. It was a used one. She convinced me. That's not true. You needed the money. I needed the money, as my You boss needed the said. money. Sasha, now you have a duty. You have to go and convince other 3 persons to give up their car. You can start with Paul. Go and convince Paul to... Paul. Yeah, but you see, I live 40 kilometers. Doesn't matter, just... no excuses. No excuses. If Sasha comes and gets me every morning, then okay. NATO este foarte deschisă și cu țările care nu fac parte din organizație. După cum putem vedea aici un pix NATO, Made in China, da? Asta înseamnă cooperare la nivel global. Am ajuns într-un birou un pic mai mare, în biroul purtătoare de cuvânt NATO. Vă salut, eu mă numesc Mircea. Bună, Mircea, sunt Oana Lungescu. Aveți o strângere foarte puternică. Cred că e nevoie aici, nu? Să puneți un pic piciorul puternic în prag. Da, bine, și ca femeie uneori trebuie să mă afirm, dar nu printr-o autoritate specială, prin autoritatea profesionalismului. Sunt purtătoarea de cuvânt a NATO, deci a întregii alianțe. Am vorbit și cu Bogdan, domnul care a proiectat toată clădirea. Absolut. Și dumneavoastră sunteți purtătoarea de cuvânt, deci stăm destul de bine. Da, bine, eu sunt născut în România, am crescut în România, dar am plecat în 85, am plecat sub comunism și sunt cetățean german. Dar fără discuție că am o afecțiune specială pentru România. Vorbiți foarte bine limba română, după cum știți. Sper, am lucrat și la BBC 25 de ani, inclusiv în limba română. Îl mai certați pe domnul Stoltenberg din când în când? I-am spus la început, uneori o să spun lucruri care nu-ți fac plăcere, da? Asta face parte din meseria mea. Și a acceptat, înțelege și lucrăm excelent împreună. Aveți un birou mare, așa cum am spus, și... Asta zici tu că e mare. Am fost la un funcționar de aici și avea un birou un pic mai micuț, din start am înțeles că aveți o funcție și din start m-au șocat fotografiile astea, dacă putem începe cu ele, că la român le place senzaționalul. Și aici este dumneavoastră cu domnul Barack Obama, nu? Da, cu președintele Barack Obama în vizită la Casa Albă împreună cu secretarul general. Aici cu președintele Trump în biroul oval. Păi înseamnă că practic eu am cunoscut pe persoana care l-a cunoscut pe Donald Trump. Deci, da, absolut, putem să dăm mâna. Deci practic automat l-am dat mâna cu Donald Trump. Deci exact. Prieten de gradul 2 acum, că pentru eu ne considerăm prieteni noastră cu Donald Trump. Dați-mi un exemplu de fake news din ultima perioadă. Da, tocmai am terminat un mare exercițiu, cel mai mare exercițiu NATO de după războiul rece, cu 50.000 de oameni, care nu era îndreptat împotriva niciunei țări, dar sigur că am văzut reacții negative din partea Rusiei. Ambasada rusă de la Londra a început să scoată tot felul de tweet-uri cu declarații care erau false sau deformate privind NATO în general, spunând de exemplu că în Baltice și în Polonia avem 11.000 de oameni, ceea ce nu e adevărat, avem aproape 4.500, sau că exercițiul a avut loc la granița Rusiei. De fapt, exercițiul era la 1000 de kilometri distanță de granița Rusiei. E foarte important ca oameni ca tine sau ca alți sau ca alți ziariști desfacă puțin aceste mecanisme. Să scoată adevărul la iveală. Absolut. Articolul 5 este articolul care garantează apărarea comună a membrilor alianței. A fost activat o singură dată pe 12 septembrie 2001, ca rezultat al atacurilor de la New York și Washington. După care au urmat misiunea din Afganistan, care a fost condusă de NATO. Este o secțiune din World Trade Center 1, deci primul turn care a fost lovit de la etajul 107, știm exact de unde este, care a fost instalată la intrarea principală, unde presa, vizitatorii și marea majoritatea personalului intră în clădire, să ne aducă aminte de evenimentul care s-a întâmplat. Suntem în cea mai mare cafenea de la sediul NATO și ne-am întâlnit cu Mihai. Te salut, Mihai. Bună, îmi pare bine. Mircea, mă numesc. Sunt cetățean american, născut în Statele Unite. M-am ocupat în ultimii ani, de când sunt aici, de operații NATO. Pacea este absolut esențială, dar pentru a menține pacea, cum se spunea și pe vremea romanilor, trebuie să te pregătești pentru război. Ce înseamnă asta? Asta nu înseamnă că vrei să începi un război, dar înseamnă că trebuie să fii bine instruit, trebuie să ai toate mijloacele să te aperi într-un caz în care ești atacat, etc. Salut, Mircea. Amalia, îmi pare bine. Bună, Amalia. Bine ai venit la NATO. Mulțumesc, când spui ca și cum stai aici de 20 de ani, de cât timp ești aici? De 3 luni,
dar mă simt ca și cum aș fi de 20 de ani, așa mult îmi place. Lucrez cu oameni pe care îi vezi doar la televizor. Ok. Și... Cum e cazul meu, nu? Probabil mă văd mai la televizor și atât aici, în persoană. Dacă nu lucrai la NATO, nu avea această onoare, ok? Exact. Da? E un mediu interactiv, e NATO. Mea începe foarte devreme, la ora 7. Ok. Și încep prin a monitoriza mass media. Ok. Da. Asta înseamnă că trebuie să fii foarte atentă la tot ceea ce se întâmplă în lume, toate evenimentele. Trebuie să fac un anumit raport care să conțină toate evenimentele, toate știrile importante, pentru a-l duce mai departe la președintele Comitetului Militar. Deci tu ești ca un filtru, adică e mult zgomot și tu alegi ce e important și zici lui mai departe. Exact, Amalia e un filtru. Ok, perfect. Suntem în Media Working Room. După cum vedeți, nu e nimeni working, so it's just Media Room, adică o cameră medie. Și acum singurii care muncesc, spre surprinderea noastră, sunt niște români. Bună, salut! Salut! Sunteți de la Digi, nu? Da, de la Digi 24. Singurii care lucrează în toată chestia asta NATO. Au rezervat toată sala pentru noi. Și cum merge munca asta la voi? Domnul filmează sau mă ține camera? Mă ajută pe mine, el este și stilistul meu. Stilistul? Da. Principala lui prioritate este să aibă grijă să-mi stea bine părul, să nu cumva să arăt Cristi, cum rău. Cristi, cum Nu, dar e bine să azi rău. E nevoie de contrast, e nevoie de întuneric ca să vezi lumina. Sunt cu oamenii care au făcut totul posibil astfel încât eu să ajung în sediul NATO. Salut, George! Salut, Mircea, bine ai venit! Tu ai fost adus printr-un ONG. Adică n-ai nimic de câștigat din chestia asta, de ce faci? Pentru că îmi place să mă dedic. Voluntariatul este important pentru a cunoaște persoane noi, pentru a-ți crea o platformă de networking. Am lucrat în cadrul NATO și am decis să mă întorc în România pentru a promova valorile NATO. Ceața asta face parte din scutul de protecție al sediului, că de asta i-a ales Bruxelles ca și sediul NATO, să înțeleg. Nu, sediul NATO s-a mutat la Bruxelles în 1967. Ceața face parte din farmecul local. Ok. Este o vorbă în Belgia, dacă nu-ți place vremea, așteaptă 5 minute că se schimbă în mod sigur. Suntem în regia de misie a NATO. Aceștia au investit o grămadă de bani în tot ceea ce înseamnă comunicare, fie că e TV, fie că sunt canale de comunicare online, au canale de social media, Instagram, Facebook, Twitter, pentru că dați seama ce importanță are chestia asta și au o întreagă echipă care muncește să creeze povești pe care să livreze oamenilor și celor care sunt interesați. Așa că dacă ei consideră că e importantă social media, cred că ar fi important să vă abonați și voi la Mircea Bravo. I am the head of communication services in the NATO Public Diplomacy Division, so my team oversees all the digital outreach for NATO's public communications. Our focus, more recently in the last several years, is being more open and transparent about what NATO is doing and showing and explaining NATO to our audiences around the world. Communications has become more important in the field and in operation for NATO. Also just had a visitor here at NATO headquarters from the Norwegian military. This guy was a true Viking. Big guy, big hair, big beard. And he's a gorgeous guy. Yes. And he is an influencer on social media. And we reached out to him and we brought him into NATO to make an Instagram story with him. And that was a huge success. Un mesaj pentru România, pentru tinerii de 20 de ani care ne urmăresc? Aveți încredere în voi și nu uitați însă că pacea nu este totdeauna garantată. Nu putem garanta pacea decât dacă suntem vigilenți și continuăm să lucrăm împreună pentru pace. Români fiind, puteți deveni diplomați, puteți veni și lucra aici, puteți contribui la securitatea celor 900 de milioane de oameni care trăiesc în cele 29 de națiuni ale Alianței. Bogdan, îți mulțumesc mult! Multă plăcere! Felicitări pentru ce ați făcut! Mulțumesc foarte mult! E pentru noi toți, nu numai pentru noi. Acum, după ce m-am plimbat prin sediul NATO și am vorbit cu oamenii care ați văzut și voi, mi-am dat seama că trăiesc în România și e un lucru super tare, pentru că trăiesc într-o țară în care nu există război, în care există drepturi și libertăți fundamentale, unde pot vorbi liber și deschis fără să mă cenzureze cineva sau să mă bage la închisoare. Și cred că e un lucru care noi îl luăm de-a gata și ar trebui cumva să fim recunoscători și să ne bucurăm pentru chestia asta și să fim un pic mai responsabili să ne implicăm. Și dacă vă place materialul și ce fac, subscribe la canalul Mircea Bravo.